Salutare, Ben! Ce faci? Salut! Citeam ziarul să văd ce se mai întâmplă. Wow! Ai găsit ceva interesant? Citeam Ucraina. Anume? Am spus că citeam despre Rusia cu Ucraina. Și? Ce părere ai despre Rusia? Eu sunt din America, deci... Deci ești împotriva ce se întâmplă. Desigur. Au noroc că mă cunosc cu Laica, că altfel vedeau ei. Ai cunoscut-o pe Laica? Da, mi-a spus și mie dacă vreau să merg cu ea în spațiu. Și te-ai dus? Nu, eram foarte ocupat în acea perioadă, aveam un cartier întreg de păzit. Ce tare, ești foarte curajos. Mulțumesc. Ai mai găsit altceva în ziar? Bani? Nu. Ho, ho, ho. Scuze, tocmai m-a sunat curierul. Ce ai comandat? Am comandat un meniu cu 3 oase și un bolt cu hrană uscată. Ok, Ben, te las să iei comanda și poftă bună, pa, pa. Mulțumesc, la revedere! Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și clopoțel pe data viitoare.